Acolo vin cu bărbuțele acelea cu capă și cu lua uite cum trebuie asta. Aici dau la picătar. Aici nu ai Noi acum am intrat în golful Mraconia. Înainte să se construiască barajul Corțile de Fier, în 1972 s-a finalizat construcția. Undeva în partea dreaptă s-a aflat mănăstirea Mraconia. Când s-a construit barajul, nivelul Dunării s-a ridicat 30 de metri, iar acea mănăstire a intrat sub apă. În amintirea acelei mănăstiri o să vedem altă mănăstire când ieșim de aici pe partea dreaptă. Băgați-vă în față acolo, hai, săriți acolo în față. Hai, băgați-vă acolo în față, copii. Stai, Edi, haide, în față. Lângă Eric acolo, hai. Eric, stai pe... Deci era o mănăstire acolo și s-a... Da, aici, undeva în partea dreaptă. Dacă veniți pe aici este drum forestier. Și să înțeleg că aici nivelul la mai jos, nu? Ăsta e după... Da. Dar i-am golit și dăm copac. Da. Ce va acolo copac?
Noi acum ne aflăm la mijlocul cazanelor mici, adâncimea maximă a apei este de 50 de metri, lungimea cazanelor mici 3 km 200. În fața noastră avem malul Sârbesc, iar pe toată perioada urcării, aici o să vedeți în partea stângă, va fi în Serbia, iar în partea dreaptă veți vedea imediat mănăstirea Mraconi. Sârbii nu sunt în foc. De asta e. Dacă ar fi și ei UE și noi ar fi și Schengen și ei, atunci am trece.
dreaptă este grota veterane. Aici pot acosta lângă grotă, vedeți cum face colegul meu, și să intrați dumneavoastră în grotă. O să vă cer o taxă de 10 lei de persoană la intrare. Taxie și lui. Peștera Ponicova, peștera poate fi vizitată și de pe partea cealaltă de pe uscat. Aceasta este galeria principală care străbate toată această stâncă și are undeva la 600 de metri de la o intrare până la cealaltă. Ar mai fi două galerii secundare, nu o să ajungem până acolo, iar mărimea peșterii în total ajunge undeva la 1600 de metri, cu tot cu celelalte două galerii. Nu, n-am internet. Hai că te sun eu când ajung la e ceva important. Hai că te sun când ajung la... Nu, până la stânci acolo să mergem. Dar o să se vadă un scap de acolo. Să se vadă un scap de acolo. Pe vremea comuniștilor, se spune că foarte mulți au fugit din țară prin această zonă, peștera fiind o ascunzătoare foarte bună pe timpul zilei. Se ascundeau ziua în peșteră de grăniceri și noaptea încercau să treacă Dunărea Nord la sârbi. Nicolae Ceaușescu dădea sârbilor un balvan de soare pentru fiecare român pe care îl prindeau și îl întorceau înapoi. Deci dacă uitați în fața, acolo deja se poate vedea, se poate vedea uscat. Se poate merge cu uscat după aia. Da, da, da. Sau dacă doriți să faceți capul e doar până aici. da, da, da. De explorat. De jos, la de dus. Așa e. Da, este o legendă. Spune că Hercules i-ar fi tăiat ultimul cap balaurului. Nu știu dacă ați auzit voi de Hercules. Hercules a luptat cu un balaur cu 7 cape.
Care era de fapt o hidră. În spate, balaurul a lăsat un nou pe care l-au găsit romanii și l-au cimentat ca să nu iese un alt pui de balaur. Și acum unde e dacă Ce înseamnă că cimentul ăla s-a dus în câmp? Și dacă de asta nu prindem noi pești, că i-am mâncat O să ne întoarcem, dacă sunteți atenți, poate o să vedeți omul. Deci era important acel drum. Barjele care nu puteau intra în cazane în acea perioadă erau trase de animale de pe acel drum și ajutate să intre. Vezi cu animală noi pe aici? Da, da, da. Aici era un drum. Secenii a construit un drum aici, iar barjele care nu puteau intra în cazane erau ajutate de animale, cum erau trase și ajutate să intre în cazane. Asta fiind în rapoartele alea la Ziceau atunci, avea nevoie, Traian și decebaliște, nu știu. Niște loganuri, niște alea. veneau și foarte mulți. Ai marmură și marmură. Da, aici, în tot defileul Dunării au fost 10 astfel de tabule, deci pe malul nostru, cât și pe malul Sfântului. Când s-a construit barajul, 9 au intrat sub apă, iar pe aceasta au ridicat-o sârbii 30 de metri mai sus să rămână vizibil. Au decupat o stâncă și au ridicat-o mai sus. Au ridicat acolo. Au ridicat. De ce au ridicat-o doar pe aceasta? Aceasta era cea mai importantă dintre cele 10. Că ea scrie despre podul lui Apolodor din Damasc, pod făcut în Drobeta, Turnul Severin, și pe care romanii au traversat și au cucerit Dacia. Deci cu aceste tabule romanii își marcau teritoriul și scriau pe ele evenimentele importante puteți să mai pe care dați le puțin făceau. lângă ea. De ce mă tati că ai posibilitatea să faci? 105. Marcau teritoriul. Tati, există cumva să apropii? Ai auzit de ce se numesc cazanele Dunării? Ai auzit de unul între munții acestea care sunt foarte apropiați, între care nu e împățet. Înțeles? Și se face așa cum clopotește apa într-o vale. Mami, eu cred că aici e mai mult, dar sigur sunt clase, fie de altfel, între munții acestea care sunt foarte apropiați, între care nu e împățet. Înțeles? Și se face așa cum clopotește apa într-o vale. Mami, eu cred că aici e mai mult, dar sigur sunt clase, fie de altfel, între munții acestea care sunt foarte apropiați, între care nu e împățet. Înțeles? Și se face așa cum clopotește apa. Monumente ridicate de Traian, marcate Avea mare satisfacție că cerea și mai spunea oameni la muncă. Da, tata, veni, mă. S-a dus. Adrian?
Noi